Bună, numele meu este Moldovan Mihai Cezar, sunt elev al Colegiului Național Silvania, în clasa 12-a și în momentele care urmează vreau să vorbesc câteva lucruri despre examenul Cambridge. Așa cum bine știm, între România și Regatul Unit al Marii Britanii nu există prea multe similarități, însă un lucru este cert, faptul că limba engleză este un punct de comun care ne unește pe noi toți. Liceul nostru vrea să promoveze aceste tipuri de examinări și o deschidere cât mai largă către Europa, astfel că în fiecare an există aceste tipuri de examinări. Vă îndemn pe cât mai mulți dintre voi să luați parte la ele, având în vedere faptul că veți obține o diplomă care cu siguranță vă va fi de ajutor pe viitor. În momentele ce urmează o să ascultăm părerile mai multor foști elevi care au luat examenul Cambridge și o să le ascultăm părerile și opiniile lor în legătură cu acest tip de testare. Primul dintre ei este un fost elev stabilit actual în Marea Britanie. Salutare tuturor! Numele meu este Dimitriu Alexandru și sunt un fost elev de la Colegiul Național Silvania, care de 2 ani de zile trăiește peste hotare în Marea Britanie. Eu am făcut și am luat testul de Cambridge PET în vara din 2019, după un an de exerciții intensive. Eu inițial aveam ca scop să ajung la nivel B1 de limba engleză, dar din fericire am trecut cu distinție ajungând la un nivel B2. Această diplomă m-a ajutat de a fi acceptat în multe școli de renume din Marea Britanie, inclusiv cea mai prestigioasă școală din Anglia. Un lucru foarte important despre care doresc să discut și care este omis de obicei de foarte mulți elevi este convorbirea cu un nativ. Foarte mulți elevi, inclusiv eu într-o perioadă, credeam că o conversație cu un nativ este foarte ușoară, similar cu un dialog pe hârtie, dar adevărul este că nu e așa. Într-un dialog se exprimă subtilități pe care nu le putea citi pe o hârtie, cum ar fi verbe frazale sau expresii de zi cu zi sau intonație. Din propria experiență am realizat că o conversație cu un nativ este foarte grea la început într-o limbă străină, dar această abilitate poate fi dezvoltată cu foarte mult timp și exercițiu, cum ar fi într-o situație de lucru, la școală sau într-o simplă conversație cu un prieten. Eu personal cred că testul Cambridge este o foarte bună mentalitate de a-ți descoperi nivelul de înțelegere și de a vorbi din limba engleze. Acest test mi-a explicat foarte bine punctele forte pe care le am, dar și slăbiciunile pe care le am, testând toate abilitățile pe care le-am învățat de-a lungul anilor. Mă numesc Pop Alexia și am susținut examenul de FC în toamna anului 2016 cu ajutorul unui centru de engleză local și am urmat acest lucru datorită multiplor avantaje pe care acest certificat le implică. Câteva dintre ele ar fi echivalarea probei de competență lingvistică pentru admiterea la clasa a 5-a sau a 9-a cu program intensiv sau bilingv de predare a limbii engleze, echivalarea probei de engleză în cadrul examenului de bacalaureat, studii la universități prestigioase din România sau din afară și dovedirea nivelului de limbă pentru angajatori în cadrul viitoarelor profesii. Nivelul de dificultate a fost mediu și a fost o experiență plăcută și chiar memorabilă. Și țin minte vivid momentul în care am pătruns în sala de examen din cadrul liceului Găgheșinca și l-am înconjurată de elevi de clasa 12-a, dintre care unul mi-a fost partener în cadrul probei de speaking. Am avut puține emoții din cauza diferenței de vârstă față de ceilalți participanți, dar de curs totul ok și sunt recunoscătoare că am susținut acest examen datorită multiplor beneficii. Iar momentan mă pregătesc pentru a susține examenul de SCP vara aceasta, care este cel mai înalt nivel de certificat. Bună! Mă numesc Filip Șerban, sunt elev în clasa 12-a și am susținut examenul Cambridge în luna iunie 2021 Motivul inițial pentru care am susținut acest examen a fost să scap de proba la o limbă străină de la bacalaureat, să am mai mult timp să mă focusez pe alte materii și să fiu mai puțin stresat. Pregătirea mea nu a fost foarte riguroasă. Mai mult mi-am revizuit structura Excel-urilor, am făcut câteva exerciții de use of English și de listening și m-am și pregătit cu o colegă pentru proba de speaking. Ziua examenului, chiar dacă la început am fost stresat, după ce am început prima probă, use of English, totul a fost fără la regulă. Chiar am fost surprins. Examenul a fost foarte bine organizat. Organizatorii de acolo aveau totul pregătit, până și locul fiecărui participant era știut, totul era perfect. Și asta cred eu că a ajutat ca examenul să decurgă mult mai clar. Lecția cu care am rămas este că sunt capabil de mult mai mult decât credeam. Așteptările mele erau mici. Mă așteptam să obțin un calificativ de B2 sau C1, adică aproximativ 160-170 puncte, dar
prin surprinderea mea, am reușit să obțin peste 200 de puncte, fără multă pregătire. Și celor care se gândesc să susțină acest examen, le spun cu sinceritate să o facă. S-ar putea să fie cea mai bună decizie pe care o să o facă vreodată. Bună, mă numesc Cristian Vale și sunt în prezent masterand la The Graduate Institute of International and Development Studies în Geneva. Am susținut în al 3-lea an de liceu la Colegiul Național Silvania examenul Cambridge Proficiency, iar în al 2-lea an de facultate am susținut examenul Cambridge IELTS. În primul rând, fără să fi susținut aceste examene, nu aș fi putut fi admis în o varietate de universități atât la nivel de master cât și de licență, care includ atât universitatea mea actuală, dar și The University of Cambridge sau Columbia University din New York. În al doilea rând, pregătirea pentru aceste examene implică dezvoltarea unor abilități care vor fi absolut necesare, indiferent de disciplina în care cineva alege să se specializeze. Și vorbesc aici de gândirea critică, de gândirea analitică, de comunicarea persuasivă, de abilitatea de a sintetiza un anumit material și din cauza acestora sugerez oricui să se folosească de oportunitatea de a-și dezvolta aceste abilități chiar din timpul liceului. Îmi amintesc foarte bine momentul în care s-a luat decizia înființării centrului de testare Cambridge la noi în școală. Era anul 2010 și începeam colaborarea cu cei de la British Council din Cluj-Napoca. Din 2015 funcționăm ca centru alături de Eurolingua Examination Center, cei care administrează examene Cambridge către candidați prin intermediul nostru. A fost un parcurs foarte frumos. Dacă în 2010 aveam undeva la 20 candidați pe an și o sesiune de examene, acum avem 2, chiar 3 sesiuni de examene pe an și undeva peste 60 de candidați care se prezintă la examenele organizate la noi în centru. Este un adevărat succes și privind în urmă și privind spre elevii care își susțin examenele la noi în centru, nu este doar succesul academic sau partea profesională care este asigurată prin obținerea unui certificat, dar este și tot ce înseamnă pregătirea pentru un astfel de certificat, abilitățile de comunicare pe care elevii le dobândesc, posibilitatea de a gândi mult mai amplu, lărgirea orizontului în general. Aș spune, într-un cuvânt, este o experiență care într-adevăr merită pentru șansele pe care elevii noștri le au în viitor, pe plan profesional, pe plan academic și pe plan personal. Sperăm că scurtul nostru videoclip a reușit să vă îndemne să luați parte la aceste examinări, care vor avea loc în lunile februarie și iunie, în liceul nostru. Până atunci, vă urez multă baftă tuturor!